Bine, ne-am regăsit, dragi prieteni. Am urmărit cu toții spectacolul grotesc oferit de Donald Trump la Davos timp de aproape o oră jumate. Toate înșirările acelea, adunătura aceea de idei care nu ducea nicăieri. Și acum vreau să-mi exprim regretul că l-am numit Krasnov, că ar fi omul rușilor, s-ar putea să nu fie. Omul s-ar putea să fie doar trăznit așa de moment și atins puțin așa de demență, puțin mai mult de demență. Asta am văzut ieri, am văzut dincolo de discursul fascistoid, am văzut foarte multă nebunie, infatuare maximă și limbrici așa la limbă. Tot timpul se lua de Biden, de Europa, că Europa n-a plătit, Elveția, apropo, vorbitoare de limbă germană, le-a spus elvețienilor la Davos că dacă n-ar fi fost America, acum am fi vorbit germană, le-a spus în sală celor de la Davos. Incredibil. Omul nu știe nici măcar cât e ceasul dacă se uită la un Rolex. Eu n-am Rolex, eu am un ceas din ăsta atașat de sănătate și de fitness atașat la telefon, dar le spunea elvețienilor că dacă America n-ar mai cumpăra ceasuri, 40 de miliarde, 40 billion dollars we buy watches, atunci s-ar prăbuși economic Elveția, vai săraci elvețieni, că n-ar mai avea ei unde să vândă ciocolata și ceasurile elvețiene. Comparați, dacă puteți, discursul de ieri al lui Donald Trump cu discursul de alaltăieri a premierului canadian Mark Carney. Comparați. Sau cu ceea ce a spus Alexander Stubb. Finlandezul Alexander Stubb. O să vă prezint așa un minut și ceva, un lucru, o analiză a ceea ce spune el despre ruși și despre cei 4 ani de război, unde au dus pentru Rusia și prevăzând așa parcă un faliment răsunător al Rusiei dacă rușii opresc războiul. De aia nu-și permit rușii să oprească în acest moment războiul, pentru că n-ar avea de unde să le plătească salarii militarilor după război. Așadar, la final de Davos, vedem și astăzi va fi o întâlnire între Trump și Zelensky. Mie mi se pare că din tot ceea ce s-a încordat Trump și a zis că o să facă, n-a făcut nimic. Până la urmă, Groenlanda rămâne a danezilor și a europenilor. Am auzit ceva de niște baze care oricum le puteau face. Nu știu dacă se vor da teritorii cu proprietate pentru aceste baze, așa cum a fost vehiculată astăzi în media, dar din toată șmecheria pe care am văzut-o la Trump, toată s-a dezumflat. Astfel că, iată, Trump devine din nou ridicol și hilar, după ce a încercat să semene răzmeriță și teroare în Europa, se dovedește a fi un limbric politic. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Trump a lansat Consiliul său pentru pace la Davos, care nu include aliații europeni cheie. Vedem despre ce aliați, cine sunt aliații lui Trump în acest Consiliu de pace. Forțele de apărare ucrainene au atacat un terminal petrolier rusesc și o serie de instalații de apărare aeriană ale ocupanților ruși. Dnipro-Osint a publicat primele imagini din satelit cu distrugerea depozitului de muniții rusesc de la Debalțeve. Dar înainte de toate aceste subiecte, vreau să vă prezint ce spune Alexander Stubb despre Rusia și războiul de 4 ani purtat. Than about Russia's capability to win this war. Look, what has Russia achieved in the past 4 years? It's acquired 20% of the territory of Ukraine through military warfare, roughly 2%. In the process of doing that, it has provided about 1 million casualties and dead. It has
decreased its sphere of influence. You can see the Central Asian countries, you can see the Southern Caucasus detaching themselves from the Russian Empire. You look at the Russian economy right now. If we go with the inflation rates of the two first weeks, we're looking at 30% inflation this year. 16% interest rates, zero growth, no more reserves, incapacity to pay the soldiers when the war ends. So I'm more worried about Russia's unwillingness to end this war because they cannot afford to do so than about Russia's capability to win this war. Look. Da? Ăsta este un bilanț foarte bun făcut de către Alexander Stubb. În timp ce Trump, tot la Davos, lansează Consiliul său pentru pace, care bineînțeles că nu include aliați europeni serioși. Președintele Trump a semnat documentele de înființare a Consiliului pentru Pace în cadrul unei ceremonii organizate la Davos, în Elveția. Înainte de a semna documentele, Trump și-a exprimat încrederea că aproape fiecare țară dorește să facă parte din acest proces. Reprezentanți din cel puțin 20 de țări au participat la ceremonia de semnare. Cu toate acestea, nici unul dintre aliații tradiționale ai SUA din Europa de Vest nu s-a numărat printre aceștia. Țările reprezentate pe scena de la Davos au fost predominant din Orientul Mijlociu și America de Sud printre participanți, numărându-se lideri din Arabia Saudită, Qatar, Emiratele Arabe Unite, Argentina și Paraguay. Prim-ministrii Ungariei și Bulgariei din partea Uniunii Europene au participat la ceremonie. Deci, Ungaria nu e singură. Bulgaria, după ce a intrat la zona euro, participă la acest lucru. Nu știu, chiar nu-și cunosc interesele bulgarii, dar mă rog, să vedem ce o să se întâmple. Îmi place, de fapt, această trupă. Îmi plac toți membrii ei. Îți vine să crezi, de obicei am fost 2 sau 3 membri care nu-mi plac. Nu văd niciunul dintre ei aici, a spus Trump. Ca reamintire, pe 26 ianuarie, autoproclamatul președinte al Belarusului, Alexander Lukashenko, a fost primul care a semnat documentul privind aderarea țării la Consiliul pentru Pace, la invitația liderului american Donald Trump. Forțele de apărare au atacat un terminal petrolier rusesc și o serie de instalații de apărare aeriană ale rușilor. Unitățile forțelor de apărare au atacat terminalul petrolier rusesc, Taman Neftgaz, care aprovizionează taman forțele armate ruse și o serie de instalații de apărare aeriană ale forțelor de ocupație în noaptea de 21 spre 22 ianuarie. Atacul a fost raportat la terminalul petrolier situat în satul Volna din regiunea Krasnodar, Rusia, unde s-au auzit explozii și a izbucnit un incendiu. Amploarea pagubelor este în curs de determinare. În plus, o serie de ținte inamice au fost lovite în Crimea, ocupată temporar de către ruși. Lovituri au fost înregistrate la stația radar 59N6E, stația radar 55ZH6 Nebo-U în Eupatoria și la stația radar 55ZH6M Nebo-M din Rusakova. Amploarea pagubelor este în curs de determinare, a raportat statul major general. Hai să vedem și ce ne prezintă OSINT. OSINT ne prezintă primele imagini satelitare de rezoluție redusă care confirmă distrugerea completă a unui depozit de muniții rusesc din Debalțeve, știrea care v-am prezentat-o ieri, din regiunea ocupată Donetsk. Chiar și în imagini de rezoluție redusă, zona pare complet distrusă, fără structuri intacte rămase, așa cum se poate observa în această imagine. Și avem o știre de asemenea foarte interesantă. Trupele ucrainene au reușit să distrugă 2 sisteme rusești de apărare aeriană Buk, un Buk M2 și un Buk M3, într-o singură zi pe frontul la nord de Slobojanski. Atacurile au urmat unor recunoașteri cu drone efectuate de unitatea de drone Kursk, care a detectat sistemele ascunse
într-o pădure. Vedem în această imagine, se vede foarte bine, locația unde rușii ascundeau aceste sisteme de apărare și vedem prima lovită, după care și a doua explozie care se observă în această imagine. Trecem la ziua 1429 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 1070 de militari, 9 tancuri, 5 vehicule blindate de luptă, 53 de piese de artilerie, 2 lansatoare de rachete și 3 mijloace de apărare antiaeriană rusești. Ucrainenii au reușit să doboare și o cifră destul de mare de drone, 669 de drone rusești. Dăm un ochi să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor în viziunea analiștilor, pe hărțile analiștilor de la Deep State și începem cu zona de sud, în principal Hersonul. O să urmărim pe ultimele două zile, pentru că n-am prezentat din data de 18, așa că între 19 și 21 observăm că în Herson au existat modificări semnificative. Dacă mergem mai la nord-vest, în Zaporojie, de asemenea, n-au existat modificări. În zona Pokrov-Smârnograd, vedem că rușii au reușit să ocupe o suprafață de aproximativ 2 km pătrați în punga Pokrov-Smârnograd în ultimele 48 de ore. În Dobropilea, vedem că în acest moment frontul este stabil, deci n-au existat avansuri rusești în această zonă. Mergem să vedem mai spre nord. Așa cum se poate observa, nu există nicio modificare a frontului și nici în zona Kupianskului, da? Așa cum se poate observa din această imagine. Vovceanscu din regiunea Harkiv sunt zone în care doar s-a modificat foarte puțin zona gri, așa că nu putem vorbi de modificări ale fronturilor. Și în zona Sumă-Kursk observăm că n-au existat modificări ale fronturilor. Așadar, în ultimele 48 de ore, în ultimele 2 zile, rușii au avansat 2 km pătrați cu pierderi de peste 2000 de militari în curs de 2 zile. Nu știu dacă este sustenabil așa ceva pe termen mediu și lung. Da, vom vedea. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 21 ianuarie în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului cu principalele informații. Oficialii americani se vor întâlni cu oficialii ucraineni pe 21 și 22 ianuarie și cu președintele rus Vladimir Putin pe 22 ianuarie pentru a continua negocierile de pace. Kremlinul rămâne dedicat obiectivelor sale inițiale de război și nu își arată public nicio nouă dorință de a se angaja la compromisuri semnificative pentru a pune capăt războiului împotriva Ucrainei. Rapoartele privind proiectul listei principalilor candidați ai Partidului Rusia Unită pentru alegerile din Duma de Stat din septembrie 2026 ar fi generat discuții interne la Kremlin, care nu numai că reflectă manevrele facționale pentru a câștiga puterea, dar arată și îngrijorarea Kremlinului cu privire la atitudinea publicului rus față de un război prelungit. Statele Unite au confiscat un alt petrolier implicat în transportul de petrol rusesc sancționat în largul coastei Venezuelei. Forțele ucrainene au avansat recent în vestul regiunii Zaporojie, iar forțele rusești au avansat în zona tactică Kostiantinivka, Druzhivka și în vestul regiunii Zaporojie. La final vă prezint hărțile Institutului la data de 21 ianuarie cu direcția nordică, regiunea Sumă, Harkiv, Donetsk, centura de fortărețe din Donbass, ucraineană, Slaviansk, Kostiantinivka, Druzhivka, Kostiantinivka, localitatea Kostiantinivka,
Pokrovsk, Zaporojie, Orihiv, orașul Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!